Locuitorii din Chiriat Iarim au venit și au suit chivotul Domnului, l-au dus în casa lui Abinadab. Pe deal și-au sfințit pe fiul său Eliazar ca să păzească chivotul Domnului. Trecuse destulă vreme din ziua când fusese pus chivotul în Chiriat Iarim. Trecuseră 20 de ani. Atunci toată casa lui Israel a plâns după Domnul. Domnul a zis întregii case a lui Israel, Samuel, rectific, a zis întregii case a lui Israel: dacă din toată inima voastră vă întoarceți la Domnul, scoateți din mijlocul vostru dumnezei străini și astarteele, îndreptați-vă inima spre Domnul și slujiți numai Lui, și El vă va izbăvi din mâna filistenilor. Și copiii lui Israel au scos din mijlocul lor Bali și astarteele și au slujit numai Domnului. Samuel a zis: strângeți pe tot Israelul la Mitzpa și eu mă voi ruga Domnului pentru voi. Și s-au strâns la Mitzpa, au scos apă și au vărsat-o înaintea Domnului și au postit în ziua aceea zicând: am păcătuit împotriva Domnului. Samuel judeca pe copiii lui Israel la Mitzpa. Amin. Cea mai binecuvântată zi pentru cei 8 este ziua de astăzi. Este adevărat că multe evenimente în viața noastră sunt binecuvântate și ni se par frumoase, dar cel mai frumos eveniment din viața omului este atunci când încheie un legământ cu Domnul. Și zic la aceasta: Dumnezeu să vă binecuvânteze. Cântări frumoase au fost cântate spre slava lui Dumnezeu și pentru cântările care au fost cântate vreau să mulțumesc din toată inima lui Dumnezeu. Îi mulțumesc Domnului că sunt tineri, sunt frați, surori care sunt gata să laude pe Domnul. Iar fratele Nelu ne-a făcut o surpriză. Am rămas mirat când a fost anunțat că va cânta o cântare cu fratele Nelu Jarda. Poate vă aduceți aminte, într-o joi seara, cei care ați fost prezenți puțin, ați fost atunci, au avut și o dorință să cânt o cântare și cineva repede a luat camera și m-a filmat. Și dacă vreți, mă găsiți pe YouTube. Dar nu este atât de important lucrul acesta, cât este de important să lăudăm din toată inima pe Dumnezeu. Pentru că Domnul merită toată slava și cinstea. Și pentru acest eveniment de astăzi, această frumoasă sărbătoare, care Domnul a pregătit-o pentru noi ca un dar, cred că cei mai mulțumiți sunt slujitorii. Cei mai bucuroși sunt cei care conduc în lucrarea lui Dumnezeu biserica. Și nu numai. Biserica în sine trebuie să se bucure. Am văzut când au fost anunțați fiecare pe rând și în special m-am uitat la părinți și am văzut bucurie pe fețele lor, chiar lacrimi. Pentru că Domnul Iisus Hristos este Cel care le-a mântuit copiii. Noi, ca și copii al lui Dumnezeu, noi trebuie să producem bucurie lui Dumnezeu și Dumnezeu să se poată lăuda cu noi, să se poată mândri cu noi. Tot așa este și din punct de vedere uman. Noi, ca și părinți, când copiii noștri aduc o notă bună de la școală, ne bucurăm și apreciem. Când copiii noștri fac un lucru bun în societate, ne lăudăm cu ei și apreciem. Mai mult decât atât, când au ajuns la vârsta matură încât să înțeleagă ce înseamnă chemarea la pocăință, ce înseamnă botezul în apă, și când ei declară că sunt gata, sunt pregătiți și nu vor să mai stea pentru ziua de mâine, pentru că ziua de mâine, David, este a ta? Nu va mai fi a ta, nici a surorilor, nici a fraților. Ziua de mâine este a ei însăși și a Domnului. Noi avem ziua aceasta, o zi specială, o zi de har pentru Biserica Elim, o zi de bucurie pentru păstorul bisericii și conducerea bisericii, o zi de bucurie pentru membrii bisericii, o zi de bucurie pentru comunitatea română din Andalusia, dar o zi de bucurie și momente de laudă pentru îngeri în cer. Scriptura spune că îngerii se bucură acolo și laudă pe Domnul. Iubitul meu prieten,
Doamnă și domn care ești în dimineața aceasta aici, înainte de a expune mesajul care l-am din partea lui Dumnezeu, vreau să te provoc, să-ți spun întrebarea și să meditezi adânc în lăuntrul tău. Nu vrei să faci bucurie lui Dumnezeu? Cineva m-a oprit într-o dimineață și a spus: cum pot să fac bucurie lui Dumnezeu? Cum pot să-L fac să se simtă bine și să se bucure de mine? Primul pas și cel mai important este omul păcătos să se pocăiască. Ăsta este primul criteriu de bază din punct de vedere biblic. Omul să se pocăiască. Când omul se pocăiește, o să vorbim despre acest aspect. În cer e sărbătoare. Am pregătit un mesaj din partea Domnului din 1 Samuel, capitolul 7, un mesaj care vorbește despre o judecată, un mesaj care în episodul lui îl prezintă pe omul lui Dumnezeu Samuel, prorocul Samuel, judecătorul Samuel, un om al lui Dumnezeu, un om folosit într-un mod miraculos de Domnul, dar un om cu mult echilibru, cu multă maturitate, cu multă înțelepciune. Multă dăruire pentru lucrarea lui Dumnezeu, pentru poporul Domnului și tot ce făcea și tot ce a făcut în vremea lui, în perioada de slujire, ca judecător, ca și proroc, a făcut sub călăuzirea lui Dumnezeu. Priviți dumneavoastră introducerea acestui pasaj. Locuitorii din Chiriat Iarim au venit și au suit chivotul Domnului, l-au dus în casa lui Abinadab pe deal și au sfințit pe fiul său Eliazar ca să păzească chivotul Domnului. Au sfințit o personalitate din vremea aceea ca să păzească chivotul Domnului. Chivotul lui Dumnezeu, n-am să vorbesc cu precădere despre chivotul Domnului în această dimineață, dar menționez, chivotul Domnului reprezenta prezența lui Dumnezeu în lucrarea spirituală. Chivotul Domnului aducea biruință. Chiar o imagine biblică ne arată din vremea conducătorului Iosua, când preoții duc chivotul Domnului și ajung la Iordan. Ei intră în Iordan și apele se desfac în două, pentru că chivotul lui Dumnezeu reprezenta o forță divină. Pentru noi, chivotul Domnului astăzi ești tu, sunt eu, suntem noi ca biserică. Dumnezeu locuiește în adunarea celor neprihăniți. Noi suntem chivotul în care trebuie să locuiască Domnul. În interiorul nostru, noi suntem templul Duhului Sfânt și doresc ca Dumnezeu să ne pecetruiască. Dumnezeu să binecuvinteze pe cei 8. Menționez în dreptul lor că cifra 8 din ebraică înseamnă un nou început. Mi-a plăcut afirmația fratelui Radu: 5 candidați avem din biserica noastră, 5 luni din anul acesta. Să ne rugăm în continuare ca Domnul să binecuvinteze Biserica Elim și pentru fiecare lună de aici încolo să mai fie măcar tot așa, încă o persoană. Însă Dumnezeu poate să lucreze într-un mod miraculos. Și credem că Domnul, dacă pentru un suflet dă popoare, pentru 5, dar pentru 8, Doamne, binecuvintează. Chivotul lui Dumnezeu reprezenta prezența Domnului și doresc ca în interiorul nostru să fie Domnul și noi să fim cei care să reprezentăm prin viața noastră spirituală prezența lui Dumnezeu, dar poți și prin viața morală. Prin viața socială pe care o trăiești, poți să-L reprezinți pe Domnul. Prin vorba ta, prin gestul tău, prin comportamentul tău. Dragii mei, cred că fiecare ați avut experiența aceasta. Eram cu soția joi la consulat, am fost să facem pașaport la Marcus, iar vineri am rămas pentru cununia fratelui Radu și Emilia. Și stând acolo, așteptând la rând, cineva s-a apropiat văzând că vorbesc cu alte persoane și a spus: nu cumva sunteți pocăiți? Și am spus: ba da, vorba vă dă de gol. Atunci când Petru s-a ascuns și a vrut să se ferească, să nu mai știe nimeni că e cel care a fost ucenicul lui Iisus, până și vorba, și portul te dă de gol. Doamne, ajută-ne să te reprezentăm prin tot ce facem. Și Dumnezeu să vă binecuvinteze la locurile de muncă, să reprezentați pe Domnul. În societate să reprezentați pe Domnul. În familie să reprezentați pe Domnul. În biserică să reprezentăm pe Domnul. Mesajul am intitulat în această dimineață:
Judecata de la Mitzpa. 20 de ani de criză. 20 de ani trecuse de când chivotul lui Dumnezeu era pus undeva într-un sigiliu. 20 de ani trecuse de când chivotul lui Dumnezeu era păzit de o personalitate doar. 20 de ani de când chivotul lui Dumnezeu nu mai era în mijlocul poporului Israel. 20 de ani de când chivotul lui Dumnezeu nu mai manifesta putere, prezență, pace, bucurie. 20 de ani. Și poporul îl cheamă pe Domnul. Poporul strigă după Domnul. Poporul plânge după Domnul. Atunci, toată casa lui Israel a plâns după Domnul. Când atunci? Când și-au dat seama că trecuseră 20 de ani. Și aveau nevoie de prezența lui Dumnezeu, aveau nevoie de chivotul lui Dumnezeu. În loc de chivot, în mijlocul poporului Israel, erau acum Bali și Astartele. În loc de prezența lui Dumnezeu, era o altă prezență. În loc de închinarea la Dumnezeu, era o închinare falsă la alți Dumnezei. Și intervine omul Domnului. Vai, nu de puține ori suntem interpretați greșit. Contestați atunci când intervenim ca și slujitori, atunci când facem anumite observații, atunci când încercăm să motivăm biserica, tinerii, vrăznicii, familiile la o viață reală, la o viață prin care să reprezentăm pe Domnul. Pasul tău trebuie să-L vadă pe Domnul. Pasul tău trebuie să-L arate pe Domnul. Pasul tău trebuie să meargă cu Domnul. Cineva m-a întrebat odată, cu mulți ani în urmă, și de vă spun numele, nu-l cunoașteți, în Arad, dacă eu merg la meciurile de fotbal, mai ales când joacă Steaua, știa că în general mi-a plăcut Steaua foarte, foarte mult. Și am spus, auzi, chiar dacă mi-a plăcut echipa aceasta, n-am fost niciodată și nu voi merge niciodată, pentru că întotdeauna când încerc să mă duc într-un loc, mă uit în stânga, mă uit în dreapta, mă uit în jos, mă uit în sus să văd dacă e și Domnul Iisus acolo. Dacă nu este acolo, n-am ce să caut în locul acela, pentru că Iisus nu e acolo. Eu mă duc unde e Iisus. Tu ești chemat să mergi unde este Iisus Hristos, unde e prezența Domnului Iisus. Și Dumnezeu să te binecuvinteze cu înțelepciune. Să mergi pe unde a mers Iisus. Călătoria Domnului Iisus Hristos a fost și prin Valea Plângerii, adevărat. Călătoria Domnului Iisus a fost prin încercare, a fost prin locul Gabata unde a fost judecat. Călătoria Domnului Iisus Hristos a fost și pe cruce. Călătoria Domnului Iisus Hristos a fost și pironit pe cruce. Călătoria Domnului a fost și prin Valea Plângerii, prin moarte, prin mormânt, dar călătoria Domnului a treia zi a fost și prin învierea din morți. Călătoria Domnului a fost înălțarea la cer. Și vine o zi când acel Iisus, care s-a înălțat la cer așa cum a fost văzut de ucenici când un nor binecuvântat, coordonat de mâna Tatălui, de Dumnezeu, l-a trimis să-L ia pe Domnul, să-L despartă de ucenici. Acel Iisus va veni pentru Biserica Elim. Acel Iisus va veni pentru cei 8 suflete. Acel Iisus va veni pentru Bistrița, pentru București, pentru Arad, pentru Timișoara, pentru Spania, pentru America. Acel Iisus va veni pentru tine care ești păcătos și ai nevoie de eliberarea lui Dumnezeu. Ai nevoie de iertarea lui Dumnezeu. În această dimineață zi, Doamne, vreau să mă ierți. Doamne, vreau să mă iei în brațele Tale. Doamne, vreau viața veșnică. Acel Iisus a călătorit și călătorim și noi. Însă vrem să subliniem că cei care ne-am pus încrederea în Domnul și avem certitudinea vieții de dincolo, călătorim spre un cer divin, călătorim spre patria de sus. Este dor, cântă fratele Daniel Hârtie, este dor de casa de sus, de patria de sus, acolo unde ne așteaptă Iisus. Mărit să fie numele Lui în veci. Judecata de la Mitzpa. Samuel a fost un om care a intervenit să judece poporul. Poporul a plâns după Domnul și versetul 3 spune că Samuel a zis întregii case a lui Israel: decizii în judecata de la Mitzpa. Am să subliniez 5 decizii care le-a luat omul lui Dumnezeu Samuel. Deși Scriptura spune și Domnul Iisus Hristos menționa în Matei 7, 1 și 2. În Luca 6:37 găsim de asemenea scris:
Pavel în Roman 2:1 spune, de asemenea același lucru, nu judecați ca să nu fiți judecați. Deși Domnul Iisus sublinia aceste adevăruri, să nu judecăm ca să nu fim judecați, totuși, omul lui Dumnezeu Samuel a judecat poporul. Dar haideți să vedem deciziile care le-a luat Samuel atunci când a trebuit să judece poporul. Care sunt deciziile care trebuie să le ia un slujitor? Care sunt deciziile care le luăm de fapt ca slujitori pentru biserică? Prima decizie este îndemn la pocăință. Subliniem versetul 3. Samuel a zis întregii case a lui Israel, dacă din toată inima voastră vă întoarceți la Domnul, scoateți din mijlocul vostru Dumnezei străini și astartele, îndreptați-vă inima spre Domnul și slujiți numai Lui. Și El vă va izbăvi din mâna filistenilor. Marele pericol din viața noastră, din punct de vedere spiritual, sunt filistenii. Marele pericol este capitanul filistenilor. Marele pericol este dușmanul credinței, care e Satan, care nu s-a complecut și n-a fost mulțumit în starea de glorie și de slavă în care era, care vroia să fie mai presus de Dumnezeu. Toți oamenii care au încercat să se ridice, toți împărații, toți domnitorii lumii acesteia, care au încercat să se ridice mai sus de standardul îngăduit de Dumnezeu în dreptul lor, mai târziu au avut de unde să cadă. Au ieșuat total, pentru că cei care se smeresc vor fi înălțați. Spunea fratele Bosvici despre candidatul de la Maranata. El este din satul soției mele și mă bucur de rodul acesta pentru Dumitra Bistrița, de Său. Dumnezeu să-l binecuvinteze pe Ioan. Spunea despre el că e mai timid. Nu este o problemă. Și soția mea a fost mai timidă, dar acum vorbește mai mult ca mine, poate. Pentru că s-a format după mine, că normal eu vorbesc la învon mult. Dar slavă Domnului pentru toate. Se va forma în timp din toate punctele de vedere, numai să-L slujească pe Domnul, să-L laude pe Domnul, să-L mărturisească pe Domnul. Este un har să fii mai smerit. Este un har să fii de multe ori mai tăcut. Pentru că cel ce vorbește mult e cu neputință să nu greșească. Cel care vorbește mai puțin are posibilitatea să greșească mai puțin. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Pocăința, îndemnul la pocăință, pocăința este opera Duhului Sfânt care o face în viața noastră. Prin pocăință noi reprezentăm și dovedim nașterea noastră din nou. Botezul în apă, și cei 8 au fost întrebați, botezul în apă din punctul de vedere al lui Petru, în Faptele Apostolilor, capitolul 2, reprezintă și iertarea păcatelor. Și botezați-vă spre iertarea păcatelor voastre. Însă tot Petru vine mai târziu și spune, icoana aceasta închipuitoare vă mântuiește pe voi acum. Și anume, botezul în apă care este mărturia unui cuget curat. Nu este iertarea de păcate. Nu este iertarea din tinăciunile trupești, ci este mărturia unui cuget curat. Când ați fost iertați de Dumnezeu? În momentul în care Victor a venit și a spus, vreau să fiu mântuit, vreau viață veșnică. În momentul în care Rotariu Daniel a venit și a spus, Doamne, mă prăbușesc înaintea Ta și n-a știut nici tata, n-a știut nici păstorul, n-a știut nici mama, n-a știut nici colegul de muncă decât el și Dumnezeu. Și în momentul acela Duhul lui Dumnezeu l-a regenerat, l-a transformat, i-a schimbat caracterul, i-a dat viață, i-a dat iertarea păcatelor. Asemenea și în dreptul surorilor și a celorlalți, numele Domnului să fie slăvit. Cel care a rostit cuvântul pocăință pentru prima dată este Ioan Botezătorul. Găsim în Matei, în capitolul 3, ceea ce subliniază Ioan Botezătorul în vremea în care el predica Evanghelia, versetul 2, pocăiți-vă, căci împărăția cerurilor este aproape. În capitolul 4:17, Domnul Iisus Hristos predică și spune același lucru. Scurtă predică, dar cu mare valoare. Atunci, Iisus a început să propovăduiască și să zică, pocăiți-vă, căci împărăția cerurilor este aproape. Dar ce este pocăința?
Pocăința, dintr-un punct de vedere, este teologie. Nu este greșit să spunem și așa. Pocăința, dintr-un punct de vedere a unora, este filozofie. Pocăința, din punct de vedere a altora, este istorie. Au fost alții pocăiți. S-au pocăit alții. Noi nu mai ne pocăim. Noi trăim în secolul acesta al vitezei, când telefoanele merg milioane pe secundă, când mașinile merg cu sute de kilometri la oră, când avioanele călătoresc în 2-3 ore până în România și până în alte țări, în 11 ore până în Statele Unite, în 22 de ore până în Australia, când avioanele merg cu atâta viteză, călătorim în lumea aceasta, în lung și în lat, nu avem nevoie de pocăință. Când banii merg așa cum nici nu-ți imaginezi, euro, dolarii și așa mai departe. Poate că unii nu prea disting valoarea dolarilor și valoarea eurului. Însă vreau să vă spun că este important să distingem valoarea spirituală. Noi avem nevoie de Domnul Iisus care a plătit El pentru noi un preț. Prețul de a fi mântuiți. Și în vremea aceasta, vă spune mulți, nu avem nevoie de pocăință. Noi putem merge și așa, și cu multă ignoranță. Resping cuvântul lui Dumnezeu, resping citirea cuvântului, resping să aibă o Biblie în casa lor. Însă Domnul Iisus Hristos a pregătit pentru noi momente binecuvântate, când să putem să avem cuvântul Domnului în casele noastre. Un teolog scria într-o carte că în vremea comuniștilor în România și cu mulți ani în urmă și a generației dumneavoastră care aveți 50, 60, 70 de ani, alții mai de demult, nu erau Biblii. Și mergeau, se ascundea câte o Biblie undeva într-un cătun, undeva la o soră bătrână la care nu se gândea nimeni că ar putea să aibă Biblie. Și acolo mergeau liderii sâmbăta sau vinerea sau noaptea, mergeau și acolo scriau pe foaie versete din Biblie ca să poată predica duminica. Acum avem, dacă avem în birou bisericii, încă mai avem vreo 40 de Biblii care se pot procura, se pot da. Avem în biblioteca noastră 5-6 Biblii. Avem pe internet, intrăm și găsim mii de predici. Avem foarte multe traduceri ale Bibliei. Însă, avem împlinire? Asta este cel mai important lucru. Să împlinim. Să ridica câte un bătrânel, câte un păstor care poate nici nu avea clase. Și când își deschidea gura, se cutremura pământul. Când spunea Iisus Hristos e aici, se cutremura pământul acolo unde predica. Doamne, vrem Rusalii, vrem puterea Ta. Doamne, vrem atingerea Duhului Tău cel Sfânt peste adunare. Vrem împlinirea Scripturii. Și cu multă ignoranță resping mulți, însă omul lui Dumnezeu, Samuel spunea, dacă veți scoate din mijlocul vostru, dacă veți înțelege mesajul pocăinței, dacă veți înțelege îndemnul la pocăință, dacă veți înțelege să scoateți bali și astartele, atunci Domnul va face minuni. Atunci Domnul va interveni. Atunci Domnul vă va scăpa din mâna filistenilor. Unul dintre candidații ieri spunea, am vorbit și eu cu ei personal și fiecare slujitor, și spunea, sunt anumite lucruri care îmi vin în minte, diavolul le aduce în mintea mea, ce pot să fac? Și normal că l-am sfătuit și fiecare dintre dumneavoastră l-ați fi sfătuit. Du-te înainte, roagă-te, cere lui Dumnezeu ajutor. Dumnezeu nu te părăsește nicio clipă. În momentul în care ți-ai predat viața în mâna Lui, El e Tatăl tău și tu ești Fiul Lui, te-a înfiat prin jertfa de pe cruce. Nu te va părăsi. Se naște un copil în casa ta, îl abandonezi? Sunt mame care abandonează și Dumnezeu spunea, chiar dacă o mamă își va uita fiul, eu cu niciun chip n-am să vă părăsesc. Dar noi care suntem creștini nu-i abandonăm. Ne trezim noaptea de 2, de 3, de 4 dacă e nevoie, fără nicio reținere. Sunt a noștri, îi iubim, muncim pentru ei, îi educăm, îi creștem, îi îmbrăcăm, îi hrănim că sunt ai noștri. Cu cât mai mult Tatăl vostru din ceruri va da daruri, va da Duhul, va da putere, va da ajutor, va da izbăvire celor care sunt ai Lui. Trăiască Domnul! Trăiască Domnul! Vrei să fii a Lui? Lasă-te prelucra de mâna Lui binecuvântată. Lasă-te în brațele Lui, prieten drag. Ai ocazia în această dimineață să te întâlnești cu Iisus.
Și la următorul botez să încheie legământ cu Domnul. Pentru că Domnul a murit și pentru păcatele tale. Domnul a murit pentru fără de legile tale. Este gata să te ia în brațele Lui, să te declare copilul Lui. Trăiască Domnul! Al doilea îndemn care îl găsim în pasajul nostru, a doua decizie luată de omul lui Dumnezeu este strângerea poporului, adunare generală. Se fac adunări generale în bisericile noastre și adunările generale sunt de foarte multe ori înțelese greșit. Adunările generale, de fapt, trebuie să fie momente de sfaturi, momente de bucurie, momente când biserica să aducă aprecieri celor care slujesc, momente în care slujitorii să mulțumească bisericii pentru eforturi, momente de înălțare, însă nu de puține ori adunările generale se transformă în alte caractere. Nu le comentăm acum. Ia să vedem ce spune Scriptura în dreptul acestei decizii. Cuvântul Domnului spune versetul 5 și 6. Următoarele. Samuel a zis, adică decizia de a aduna poporul, adunarea generală. Samuel a zis, strângeți pe tot Israelul la Mitzpa. Citim ultima parte a versetului 6. Samuel judeca pe copiii lui Israel la Mitzpa. Deci locul la Mitzpa era locul în care el a chemat adunarea generală, tot poporul ca să facă o analiză, să judece poporul, să ia decizii. Care este a doua decizie? Strângerea poporului, adunarea generală. În această adunare generală, caracterul acestei adunări generale n-a avut, și menționez trei aspecte. N-a avut nici mustrarea poporului într-un mod primordial, nici pedepsirea poporului, ci nici chiar îndepărtarea unora din popor, ci cu precădere. Pentru că a treia decizie este, eu mă voi ruga pentru voi. Cu precădere, această adunare generală a avut caracterul rugăciunii. Samuel spunea, strângeți-i pe toți la Mitzpa. Strângeți-i acolo. Eu voi face ceva pentru voi. Eu mă voi ruga. Citim cuvântul lui Dumnezeu. Samuel a zis, recitim, strângeți pe tot Israelul la Mitzpa și eu mă voi ruga Domnului pentru voi. Și asta este a treia decizie. Deci adunarea generală a avut caracterul rugăciunii. Atunci când noi ne adunăm la un loc, atunci când noi suntem împreună, atunci când 2 sau 3 se unesc, sunt într-un loc, Dumnezeu este acolo. Biserica trebuie să se roage. Dumnezeu coboară în mijlocul rugăciunii. Când corul se roagă, Dumnezeu ascultă. Când grupurile se roagă, Dumnezeu ia aminte. Când biserica se roagă, Dumnezeu face minuni. Când familia se roagă, acolo e unitate, acolo e Dumnezeu, acolo este pace, acolo e bucurie. Roagă-te lui Dumnezeu. Caracterul acelei adunări generale, decizia a treia luată de omul lui Dumnezeu, de judecătorul Samuel a fost, eu mă voi ruga pentru voi, dar cum mai poți să te rogi? Dar de ce te mai rogi? Când ei în mijlocul lor au bale, au astartee. De ce? Pentru că îndemnul la pocăință a fost ascultat, a fost un rezultat înălțător, a fost binecuvântat de Dumnezeu. Și citim adevărul din versetul 4. Și copiii lui Israel au scos din mijlocul lor bali și astarteele și au slujit numai Domnului. Numai lui Dumnezeu. Slujiți numai Domnului. Nu acceptați niciodată învățăturile false. Nu vă lăsați înduplecați de diavolul. A venit diavolul la prima femeie, la prima familie și a spus, ia atingeți voi fructul acesta. Voi în momentul în care veți gusta, veți mânca, veți cunoaște binele. Nu este chiar așa cum aveți voi impresia. Nu este chiar așa cum ați fost învățați. Cum sunteți mobilizați să împliniți tot ce vi s-a spus de sus. Diavolul va veni la voi. Diavolul vine la noi. Diavolul vine la oricine. Un păstor în vârstă de vreo 80 de ani, la o conferință pastorală în Statele Unite, a fost provocat să țină o lecție pentru toți păstorii mai tineri. O lecție care comenta anumite aspecte de ispite, de încercări și cum să biruiești ispitele care le aduce vrăjmașul. Și spuneau ei în mintea lor, în mentalitatea lor, acest păstor în vârstă a trecut de toate ispitele. Nu mai este ispitit, nu mai este încercat. Și când s-a ridicat el, primele cuvinte au fost spuse de el,
și eu sunt la fel ca voi. Chiar dacă am 80 de ani, până când închidem ochii, diavolul ne va ispiti. Diavolul va încerca să lupte împotriva noastră. Priviți tabloul din Matei 4, Luca 4, când Domnul Iisus iasă din apa botezului. Și până acum ați fost încercați, ați fost ispitiți. De acum încolo poate și mai mult, sau tot așa, sau chiar mai mult. Domnul Iisus Hristos a ieșit din apa botezului și a fost dus de Duhul în pustie ca să fie ispitit. Acolo a trecut prin 3 teste destul de grele. Testul la nivel de trup, când i s-a spus, poruncește pietrelor să se facă pâini. Ce a spus Domnul? Ați citit pe acolo? Ce a spus Domnul? Omul nu trăiește numai cu pâine, ci cu orice cuvânt care iese din gura lui Dumnezeu. Și Dumnezeu vorbește pentru noi. Și cuvântul care este transmis de Dumnezeu este pentru noi hrană și putere. Mărit să fie Domnul! Al doilea test este un test la nivel de minte. Domnul Iisus este dus pe strașina templului și spune, aruncă-te jos. Este scris, adu-ți aminte, meditează, calculează bine. Îngerii te vor păzi, te vor lua de mâini și Domnul Iisus spune să nu ispitești de Domnul Dumnezeu tău. Și al treilea test este la nivel de minte și la nivel de inimă. L-a dus și i-a arătat toate împărățiile lumii acestea și a spus, închină-te mie, un simplu gest și totul va fi al tău. E gata diavolul să dea tot ce are, numai că minte, nu va da tot ce are. Minte și înșeală pe toți acei care sunt ușor de influențat. Doamne, dă-ne un caracter puternic ca să nu cedăm niciodată și să avem gândul veșniciei. Și Domnul Iisus Hristos a spus, pleacă, Satanul, mustrați-l, încredeți-vă în Cel care este cu voi și care vă va ține pe brațele Lui binecuvântate. Rugăciunea are o mare importanță. Primii creștini trăiau în învățătura apostolilor, înfrângerea pâinii în dragostea frățească și rugăciuni. Rugați-vă lui Dumnezeu. Biserica este chemată să se roage. Dumnezeu dă biruință atunci când se predică Evanghelia și biserica se roagă înaintea lui Dumnezeu. Dumnezeu ascultă rugăciunea atunci când un bolnav este adus înaintea Domnului. Nu de puține ori s-a văzut intervenția și slava lui Dumnezeu. Chiar dacă de multe ori ne vedem slabi, am rămas foarte impresionat de unele cuvinte ale fratelui Ioan Berci când ne-a vizitat. L-am chemat să facem o ungere cu un de lemn și spunea, frate Ștefi, te rog, condutul lucrarea, și am spus, cum credeți dumneavoastră, am vrut să vă dau întâietate, dar totuși permiteți-mi doar să citesc și dumneavoastră să faceți ungerea. Și în momentul în care s-a apropiat de sora pentru care ne-am rugat și s-a făcut ungerea, fratele Berci a spus următoarele cuvinte. Soră dragă, eu și fratele Ștefi nu avem dar de vindecare. Noi nu avem darul de vindecare încât să garantăm că acum pe loc te vindeci. Dar avem în noi pe Iisus, care este vindecarea. Atât de impresionat am rămas de cuvintele acestea. Și a spus, Doamne, cât de adevărat este, acolo unde este credință, pentru că Tu ești vindecarea. Când Tu ești în noi și noi cu Tine, Tu faci minuni. Rugăciuni simple, rugăciuni scurte poate de multe ori, dar Dumnezeu face minuni. Eram în urmă cu 2 ani de zile în Valencia la o evangelizare și am fost chemat într-o familie să mă rog pentru o familie, să fac o ungere cu un de lemn. Am spus păstorului că așa este frumos, păstorului bisericii Dan Floruța, și a fost de acord. Ne-am dus în familia aceasta și am făcut o rugăciune scurtă. Ne-am rugat pentru sora care era căsătorită de câțiva ani, își doreau copil, nu aveau copil, a avut câteva intervenții chirurgicale la probleme feminine și i s-a spus că copiii nu va face niciodată. Însă când Dumnezeu deschide, nu mai se închide niciodată nicio portiță. Ne-am rugat pentru ei, ne-am rugat pentru familia aceasta, ne-am rugat pentru sora. A trecut o lună, au trecut 2, au trecut un an, au trecut 2. În aprilie anul acesta, când am vizitat Oradea, primesc un telefon. Nu știam cine este la capătul firului și îmi spune, mă mai cunoști? Și am spus, după voce ai părea să fii Johnny. Nu știu exact. Și a spus, da, sunt Johnny din Valencia. Acum suntem în România, ne-am mutat în România și vreau să spun, frate Ștefi, copilașul nostru are 1 an. Pentru că Domnul face minuni. Dar acolo unde este credință, doar Dumnezeu lucrează. Roagă-te!
Rugați-vă ca Dumnezeu să facă minuni. Trăiască numele Lui în veci. Următoarea decizie este să se aducă o ardere de tot. O, ce judecată frumoasă! Mi-l imaginam pe Samuel că ia zbicul și dă. Mi-l imaginam pe Samuel că îi dă pe jumătate afară. Mi-l imaginam pe Samuel că este un om atât de aspru și atât de dur. Însă Samuel i-a chemat la pocăință. Samuel a adunat biserica. Samuel s-a rugat și Samuel aduce o ardere de tot. Samuel provoacă poporul să aducă arderea de tot. Samuel provoacă poporul la jertfă. Mărit să fie numele Lui în veci de veci. Citim versetul 9. Samuel a luat un miel sugar și l-a dus întreg ardere de tot Domnului. Apoi, ultima parte versetului. A strigat către Domnul pentru Israel și Domnul l-a ascultat. Din nou tratează aspectul acesta rugăciunii. A patra decizie în judecata de la Mitzpa este să se aducă o ardere de tot. Voi nu să vă opriți aici, dar la faptul că ați încheiat un legământ cu Domnul. Pentru auditorilor lui, mii de oameni care îl ascultau în Fapte, capitolul 2, le spune: și voi va trebui să vă botezați spre iertarea păcatelor, iar apoi veți primi darul Duhului Sfânt. Va trebui să mijlociți înaintea lui Dumnezeu pentru această putere de sus, dar nu o să vă opriți aici. Fiecare dintre noi avem o chemare specială și trebuie să lucrăm pentru Dumnezeu și va trebui să vă puneți în negoț talentul care l-ați primit. Dacă simțiți chemarea de a cânta, fratele Victor îmi spunea ieri: am așa o râvnă, frate Ștefi, și aș vrea să dau îndemnuri, aș vrea să slujesc. Și am spus: fii pe pace, am să stau de vorbă cu Dănuț să se ocupe de tine. Și cred că Domnul va lucra să facă lucrarea aceasta dacă dorește. Și dacă se vede o chemare în cineva, dacă simți că ai o chemare, dacă simți că ai o calitate și poți să faci ceva pentru Dumnezeu, fă, adu ardere, adu jertfă înaintea lui Dumnezeu. Cântarea ta de dimineață poate să fie o jertfă. Frate Nelu, de 20 de ani, nu ai spus că tu cânți. Știi să cânți sau poți să cânți. Că unii știu să cânte și unii nu cântă. Și unii nu pot și ar vrea să cânte. Doamne, dă-ne dragoste să și putem, să și cântăm. Dumnezeu să ne ajute. În fiecare zi poți să cânți acolo, făcând gospodăria dumneavoastră, la bucătărie. Surorile, puteți cânta o cântare de laudă. Acolo la serviciu puteți cânta. Chiar dacă spaniolii nu vor înțelege și vor zice: ăștia sunt ca noi. Noi cântăm manele și ei cântă tot manele de-a lor, că așa cred ei. Dar noi cântăm spre gloria și slava lui Dumnezeu. Pentru că ne potrivim, că și ei sunt laici ca noi și foarte buni cântăreți și noi la fel. Și Domnul să ne ajute să cântăm din toată inima spre gloria celui ce merită. Poți să aduci un îndemn, este o jertfă înaintea lui Dumnezeu. Poți să postești. Suntem chemați să postim. Postul și rugăciunea are mare importanță în activitatea spirituală, în viața noastră, pentru că noi, după pocăință, noi suntem chemați din momentul în care ne-am botezat, în fiecare zi să ducem un proces al sfințeniei în viața noastră. Noi trebuie să ne sfințim și suntem chemați să fim sfinți. Fiți sfinți, că și eu sunt sfânt. Poporul este chemat la sfințire și Dumnezeu să ne sfințească. Apoi, aș vrea să subliniez două aspecte importante ce face Dumnezeu când se aduce ardere de tot. Ce face Dumnezeu în dreptul jertfelor noastre, în dreptul arderilor de tot. Dumnezeu, în primul rând, declanșează un sunet, versetul 10, și Dumnezeu, 2, aduce biruință. Pe când aducea Samuel arderea de tot, filistenii s-au apropiat ca să bată pe Israel. Domnul a tunat în ziua aceea un mare vuiet împotriva filistenilor și a pus pe fugă. Au fost biruiți dinaintea lui Israel. Bărbații lui Israel, al doilea adevăr, au ieșit din Mitzpa, au urmărit pe filisteni și au bătut până sub Bet-Car. Pentru că Domnul era la arderea de tot. Domnul este acolo unde se aduc jertfe, acolo unde este unitate. De ce s-a declanșat minunea aceea când ca vâjitul unui vânt s-a auzit? În ziua Cincizecimii, niște flăcări s-au coborât peste fiecare, erau aproape 120. S-a produs acolo un vuiet, un sunet.
s-au adunat mii de oameni, oaspeți, nu le mai spunem locurile de unde erau, dar Dumnezeu a făcut minuni pentru că acolo era o jertfă, era jertfa rugăciunii, era unitate și Dumnezeu coboară la jertfă. Dumnezeu a ascultat pe Ilie și a coborât foc din cer, pentru că acolo era o jertfă și Ilie s-a încrezut în Dumnezeu. Doamne, vrem să aducem arderi de tot, chiar noi personal, să fim o jertfă. Și concluzionăm gândul acesta din Romani, unde Apostolul Pavel ne cheamă, legate de trupurile noastre, să facem ceva frumos, ce este plăcut înaintea lui Dumnezeu. Vă îndemn, dar, fraților, versetul 1 din Roman 12, pentru îndurarea lui Dumnezeu să aduceți trupurile voastre ca o jertfă vie, 2, sfântă, 3, plăcută lui Dumnezeu. Aceasta, în al patrulea rând, va fi din partea voastră o slujbă duhovnicească. Și a cincea decizie este recunoștință și mulțumire. Versetul 12, și acum o să se bucure biserica de la Almeria. Samuel a luat o piatră pe care a pus-o între Mitzpa și Șen și a pus numele Eben Ezer. Piatră de ajutor. Piatră de ajutor. Cine dă ajutorul? Cine intervine atunci când spui că nu mai poți? Cine dă binecuvântare atunci când îți spui în gând și spui, Doamne, vreau să te slujesc pe Tine? Cine te ajută atunci când spui, Doamne, vreau să fac legământ cu Tine? Cine dă binecuvântarea grupurilor care spun, Doamne, vrem să formăm un grup și să te laudăm pe Tine? Cine a produs această mare lucrare și a dat binecuvântarea ca în Almeria să se deschidă o biserică și acestei biserici să se pună numele Eben Ezer, piatră de ajutor. Cine a dat ajutorul? Mulțumire și recunoștință. Și Samuel a venit înaintea lui Dumnezeu și a spus, Doamne, îți mulțumesc că poporul a înțeles îndemnul la pocăință. Doamne, îți mulțumesc că am adunat adunarea generală. Doamne, îți mulțumesc că am înțeles caracterul adunării generale și m-am rugat pentru popor. Doamne, îți mulțumesc că mi-a ascultat rugăciunea. Îți mulțumesc, Doamne, că jertfa, mielul care a fost adusă, arderea de tot, a produs două lucruri importante. Doamne, îți mulțumesc că ai produs un tunet din cer. Îți mulțumesc, Doamne, că ai dus biruința și poporul Israel a biruit. A biruit. Femeia va fi mușcată de călcâi, iar femeia îți va zdrobi capul, spunea Domnul șarpelui. Iisus Hristos a biruit pe cruce. A zdrobit capul vrăjmașului șarpelui care ar fi vrut să-ți ia viața și ție și mie, nu de puține ori. Ar fi vrut să mori în păcat și fără de lege. Ar fi vrut să nu fii lângă Dumnezeu și vrea să nu fii lângă Dumnezeu, spun pentru prieteni, pentru cei care încă nu-L cunosc pe Domnul, dar Domnul Iisus dă viață, mărit să fie numele Lui, dar trebuie să fim oameni plini de recunoștință și de mulțumire, pentru că Domnul este Cel care aduce biruința. Versetul 13 și 14. Astfel au fost meriți filistenii și n-au mai venit pe ținutul lui Israel. Mâna Domnului a fost împotriva filistenilor în tot timpul vieții lui Samuel. Cetățile pe care le luaseră filistenii de la Israel s-au întors la Israel de la Ecron până la Gat. Cu ținuturile lor, Israel a smuls din mâna filistenilor și a fost pace între Israel și amoriți. Amin. Doamne, fă pace între noi și Tine. Doamne, fă pace în biserică. Doamne, fă pace între tineri. Doamne, adu biruința. Și concluzionăm mesajul nostru în dimineața aceasta. Încheiem acest episod frumos, judecata de la Mitzpa, cu versetul 15 și 17 și subliniem că în final omul lui Dumnezeu Samuel, după ce s-a întors la casa lui, acolo în odăița lui, acolo singur, ca păstor, ca preot, ca judecător, ca proroc, a ridicat un altar și ridicarea altarului pentru noi este rugăciunea de mulțumire, de consacrare înaintea lui Dumnezeu, de dăruire, de recunoștință că Domnul face minuni și lucrează. Și citim aceste două versete.
adică 3 versete, de la 15 la 17. Samuel a fost judecător în Israel în tot timpul vieții lui. El se ducea în fiecare an, de făcea înconjurul Betelului, Gilgalului și Mitzpei și judeca pe Israel în toate locurile acestea. Apoi se întorcea la Rama, unde era casa lui, și acolo judeca pe Israel și a zidit acolo un altar Domnului. Amin. Zidește altare. Zidiți altare înaintea lui Dumnezeu. În odăița dumneavoastră, în casele dumneavoastră, în interiorul familiei. Este o familie aici. Este sora de la Albos care este căsătorită. Zidiți altare în casele voastre. Voi care sunteți tineri necăsătoriți acum, dar aveți părinți, zidiți altare. Mulțumiți lui Dumnezeu plecând de aici. După ce veți ajunge la Marea Mediterană, vom merge acolo, frații prezbiteri, fratele Georgică și fratele Vasile, o să vă pun întrebări, o să fiți botezați înaintea cerului, înaintea celui care a declarat în dreptul vostru iertarea păcatelor, înaintea Domnului nostru, mărit să fie numele Lui. După ce veți ieși din apa botezului, o să vă simțiți altfel, o să fie ceva nou în viața voastră, n-ați mai experimentat. Și nu o să mai experimentați decât răpirea la cer. Pentru că botezul odată se face. Nu de 10 ori, nu de 50 de ori, nu ori de câte ori greșim. Dacă se va întâmpla în viața voastră să mai greșiți, aveți un păstor în cer și aveți un păstor care vă păstorește aici în biserici. Dar în primul rând îndrăzniți la Cel care a spus: eu sunt mijlocitorul. Eu am declarat despre El, avem la Tatăl un mijlocitor, pe Iisus Hristos, Domnul, care mijlocește. Când era furtună pe mare, când ucenicii erau în primejdie, când barca era mai să se umple de valuri, spune Scriptura, nu știu dacă sunt valuri la mare, dar mă rog să nu fie, și dacă vor fi, să întărească Domnul pe frații slujitori și pe cei care vor intra în apa botezului. Dar era furtună, erau valuri, dar știți unde era Iisus? Era muntele măslinilor și se ruga pentru ei. Iisus era deoparte și se ruga și a venit la ei pe mare, a venit deasupra valurilor, apelor. Iisus vine când e furtună, Iisus vine când ridici altare, Iisus vine când zidești altar, Iisus vine când îi spui: Doamne, am nevoie de Tine. Doamne, intru în casa mea, intră în casa mea, spune un poet. Nu mai rețin celelalte versuri, dar Domnul să intre în casele noastre. Domnul să ne binecuvinteze în această dimineață, pentru că ziua de mâine nu este noastră. Judecata de la Mitzpa. Te îndemn, iubitul meu prieten, vino la Iisus. Te îndemn să nu aștepți ziua de mâine. Te îndemn să încheiați legământ cu Domnul. Un prieten al bisericii, nu de mult a început să vină la biserică, spunea: abia aștept ziua de 30 să văd ce înseamnă la voi un botez, cum este la voi un botez. Și cred că Domnul va lucra în viața lui să se boteze la următorul botez. Amin. Pentru că Domnul Iisus Hristos lucrează. Ziua de mâine nu e a ta. O văd aici pe sora Simona, deși e botezată deja de multă vreme. O singură dată am chemat-o la biserică și a venit aici și a rămas aici. Pentru că Cel care transformă viața și mântuiește este Domnul. Amin. Ziua de mâine nu este a ta. Vino la Iisus. Hai, cum ați cântat, ajutați-mă. Hai în rai, hai în rai. Haideți la Iisus. Ce frumos este cu Iisus. Ce frumos este cu Domnul Iisus Hristos.